Deci acum avem un ceas, arată data, temperatura și umiditatea. Deci ora cu minutele și data sunt oferite de ceasul cu DES 1307, modul acesta făcut de mine. Temperatura și unitatea de DHT11, server DHT11. Aici e un placă Arduino copiată, făcută de Nelo, bulie. Aici este un modul de afișaj cu 8 cifre pe 7 segmente, comandat de un Max 719. Deci pe ideea am preluat de la Mircea Crăciun. Am citat pe Facebook despre asta, care se prezinte și ora, data de fapt. S-a părut interesant. Deci 3 secunde este ora, 3 secunde data și 3 secunde temperatura și umiditatea.